Bună ziua! Facem astăzi o rețetă care se numește Cubă. Este din zona Levantului, rețetă tradițională. O să avem nevoie de carne macro 1 kg, carne măcinată cu 10% grăsime, tot 1 kg. O să avem nevoie de bulgur, mărimea, dimensiunea cea mai mică. O să avem nevoie. O să avem nevoie de sare, piper, paprică, chimion oriental, deci cel arabesc, nu românesc. Sare, o să avem nevoie de pin, semințe de pin, o să avem nevoie de rodie, pătrunjel, ceapă tăiată mărunt, cam 3 cepe tăiate în bucăți mari. Și o să vă spun pe parcurs, pentru prima dată o să pregătim carnea cu ceapa și cu pătrunjelul și cu condimente. Și o să prăjim pinul în puțin ulei. Aceasta o să fie umplutura. Deci neapărat trebuie să fie foarte măruntă. Știți că sunt trei dimensiuni. Dimensiunea cea mai mică. Am pus într-un bol și o să stropesc cu apă, cam, să zic așa, cam un pahar de apă. De când temperatura camerei. O să las așa până termin carne. În uleiul fierbinte o să prăjim pinul. O să avem foarte mare grijă pentru că se arde repede. Așa trebuie să arate. Cred că l-am prăjit un minut jumate, mișcând în continuu. Acum o să le scoatem un borcanel. O să începem prima dată cu ceapa. Prăjim puțin. O să punem carnea. Punem condimente, sare, piper și boia de ardei din fiecare câte o linguriță. Este gata carnea. La început am prăjit ceapa într-o linguriță de unt. Acum o să pun pătrunjel. Opresc arătarul și lasă să se răcească complet. Când am prăjit carnea, a stat cu apa. Încă este destul de uscat. O să mai pun cam 150 de mililitri. O lăsăm așa până măcinăm carnea. O să măcinăm carnea tot. După ce am măcinat o dată, o mai măcinăm încă o dată. Controlăm dacă este destul de umed. Mai trebuie foarte puțină apă. O să punem condimentele. Chimionul cu paprika și sare, o lingură mare de sare. Amestecăm și o să le dăm prin mașina de tocat și împreună cu ceapa. O să tocăm burgolul. Dacă vedeți că se oprește mașina, înseamnă că mai are nevoie de apă.
Am terminat prima tură. Acum o să punem foarte puțină apă din nou și o mai dăm încă o dată prin mașină de tocat. Am terminat a doua tură, acum o să amestec cu carnea și mai dăm o tură. O să mai pun puține condimente. Mai pun din nou puțin chimion, puțină sare. Am gustat eu urgulul și am văzut că mai trebuie. Și acum o să-l amestecăm cu carnea. V-am spus de câte ori simțiți că e uscat, mai stropim cu apă. Nu foarte multă apă, pentru că pormenim strică. Cât să fie foarte puțin umed. Amestecăm cu carnea. Acum, dacă se amestecă foarte bine cu carnea, nu mai e nevoie de încotură la mașină. Dar, ca să nu vă obosiți, puteți să o dați încă o dată. Deci, ideea este să se amestece foarte bine cu carnea. Să pun și piper. Acum piper puneți cât doriți fiecare. Nu ne place piperată și așa o să iasă foarte bună. Acum o să dau din nou la mașina de tocat. Am obținut o pastă, acum o să îi dăm o formă și o să umplem cu carnea care am preparat-o. Și pe urmă le prăjim. Acum o să apăsăm puțin să se facă ca o pastă, așa, deci. Am schimbat lama de la mașina de tucat și o să o înlocuim cu aparatul ăsta. Am pus puțină apă peste ele și acum o să-l dau la mașină. Acum o să-l acoperim cu un prosop umed și pe rând le umplem. Punem pinul. Apucăm să umplem. Rodie o să pun numai chiar la jumate. Nu la toată lumea place cu rodie. Și apucăm de umplut. Am aici un morcov, l-am uns cu puțină apă, care l-am pus pe post de băț. O să închid capătul. Mă ajut de fiecare dată de apă, să nu se lipească de mână. Și este gata. Acum o să-l umplu cu carne și îl închid. Îl învârt așa până se închide. S-a închis. O să le pun într-o tavă și iarăși le acopăr. Cum tot timpul trebuie să fie acoperite. Și pe urmă le prăjim. Așa arată. Aceasta este cuba noastră. O altă metodă, am făcut o bilă și acum o să lucrez pe deget, asta dacă nu vreți să puneți la mașină. Și dau o formă să fie cam de jumătate de centimetru.
grosime. Din când în când mă folosesc de apă. Așa trebuie să arate. Și eu repet că trebuie acoperite neapărat acum. Am terminat de umplut. Aceasta e cantitatea care ne-a ieșit. Este destul de mult. Se poate pune la congelator. Acoperiți și se pune la congelator. Și se poate face în altă zi. Deci, la un kilogram de bulgur cu un kilogram de carne și macră și un kilogram de carne pentru umplutură, aceasta este cantitatea. Acum ne apucăm de prăjit. Le prăjim în ulei fierbinte. Trebuie să fie ulei mult. A durat 7 minute până s-au prăjit. După cum ați observat, uleiul a fost foarte fierbinte și se mișcă cu grijă. Așa trebuie să arate, se mănâncă cu salate de care doriți, cu salate de iaurt, cu ayran, cu salate obișnuite. Trebuie neapărat în ulei fierbinte ca să nu absoarbă uleiul. O să vă arăt cum arată. Deci nu are ulei deloc, din cauza că a fost foarte fierbinte uleiul. Aceasta este rețeta noastră de cubă. Este o rețetă fantastică. Sper să încercați. Dacă aveți întrebări, să îmi scrieți la rubrica de comentarii. Mulțumesc că m-ați urmărit și la revedere!